Dragi cetățeni, știu că mulți mă urâți, mulți nu mă suportați pentru simplul fapt că am luat inițiativa de a-mi cere drepturile. Nu vă spun cu cine să votați, vă spun doar să vă gândiți puțin la voi, la copiii voștri și la ceea ce urmează. Cred că e timpul schimbării. Vă mulțumesc. Deci nu uitați, dacă vreți să scăpăm de măscărici și astfel de săgeți, aveți grijă pe cine votați de această dată. La mine pe stadion, mă filmez, mă pui pe internet și din alea. Nu mă ții minte, așa? Dar de ce ar trebui să te țin pe tine minte? Dar răspundem la ce te întreb. Cu ce drept mai Cu pus tu pe dreptul mine pe internet? meu, cu dreptul meu, Cum cu adică stângul cu dreptul meu. tău? Ai o problemă? Da, am o problemă. Te rog frumos să exprimi în altă parte. Hai Mai. la lucru, bă, omule, Dar nu-i nu problema sta ta. și pelicula. Frumos să stă, frumos, așa. Frumos. Mai zi. Alții lucră și tu stai și Continuă, belești te pula rog în oraș. frumos, continuă, te rog frumos. Nesimțit ce ești. Arată aia că ești, un poți. nesimțit. Mulțumesc frumos. Mai poți? Un nesimțit ești. Mai poți? Mai poți. Mai poți? Mai Tu trimis dar- soția? Poftim? Tu trimis Nu-i soția? problema ta cine m-a trimis. Ok, atunci nu avem ce discuta. E Nu-i simplu. problema ta cine Atunci m-a nu avem trimis. ce să discutăm, este simplu. O zi Alții bună. merg la lucru, bă, nu stau și freacă pula ca tine. O zi bună. O zi bună. Te Ce rog o zi frumos să, bună? te rog frumos să, Poftim? te rog frumos să Să pleci. ce? Să pleci. Nu vreau, stau unde vreau eu. Ok, atunci stai, succes. Nesimțit ce ești. Asta faci, tetă ziua. Asta face soțul doamnei Izabela, că mi-a permis să-i fac reclamații. Boschetar ce ești. Da, boschetar, așa e. Ar fi bine să te uiți un pic la tine, cum arăți, și după aia mai discutăm. Tocmai de-aia, mă, că mă duc la lucru. Mă. Da, drum bun, o zi bună. Frești pula. O zi bună. Intimidările nu țin, prietene. Poftim, oameni buni. Asta înseamnă intimidările. Vreți dovadă mai mare? Dânsul este șeful, din câte știu eu, șefei de la ADP, la care mi-am permis să-i fac o reclamație. Care, din câte știu eu, a luat un contract fără licitație, pe bani publici, cu privire la una din tribunele de la stadion. Și acum se activează oamenii. Atâta îi duce capul, atâta pot.